Salutare tuturor și bine ați venit la un video de la Rankia. Știai că în 2010 Bitcoin valora doar câțiva cenți? Astăzi depășește $90.000. Mai mult, totul indică posibilitatea de a depăși bariera de $100.000 înainte de sfârșitul anului. Mulți urmăresc această creștere istorică și se întreabă, suntem în fața unei oportunități unice sau poate că este prea târziu pentru a sări în tren? Situația actuală pe piețe este în schimbare. S&P și alți indici sunt la maxime istorice. China arată semne de recuperare, iar Russell 2000 chiar atins niveluri pe care nu le-am mai văzut din 2021. Dar adevărata vedetă este Bitcoin. După ani de incertitudine și volatilitate, a reușit să spargă rezistența cheie de $70.000 și să se consolideze la niveluri care păreau imposibile anterior. Ce s-a schimbat? Mai multe lucruri. Intrarea marilor fonduri de investiții instituționale, aprobarea unor noi ETF-uri și recenta victoria lui Trump, care a promis politici favorabile criptomonedelor. Acești factori au creat scenariul perfect pentru explozia Bitcoinului și mulți cred că suntem la începutul a ceva mare. Ne întrebăm, merită să investim în Bitcoin chiar acum sau acest nivel de preț este prea înalt pentru a intra? În acest video vom descompune tot ce se întâmplă cu Bitcoin într-un mod simplu și clar pentru ca tu să înțelegi dacă este oportunitatea pe care o așteptai. Și dacă te interesează Bitcoin, dar te sperie volatilitatea, vom explora și o alternativă mai puțin riscantă, ETF-urile de Bitcoin, un instrument care îți permite să investești mai sigur. Așadar, dacă vrei să știi dacă mai ești la timp pentru a profita de acest mare moment istoric, rămâi până la final. Haideți să le descoperim împreună. De ce a explodat Bitcoin? Cu siguranță există mai multe argumente, dar voi acoperi 3 care au fost determinante. Primul argument ar fi normalizarea în schimbările ratelor dobânzilor. Așa cum am discutat de mai multe ori, Bitcoin pare să fie un activ care este invers corelat, nu complet, cu situația ratelor dobânzilor, la fel ca alte active riscante, cum ar fi small caps, de exemplu. În acest grafic poți vedea cele 3 etape prin care a trecut Bitcoin în ultimii 3 ani. Prima ar fi un ciclu ascendent a ratelor dobânzilor, care sunt liniile albastre în grafic. În această etapă, băncile au crescut ratele constant pentru a controla inflația. Acest lucru a făcut ca activele riscante, cum ar fi Bitcoin, să devină mai puțin atractive, deoarece existau opțiuni mai sigure cu randamente interesante. Ca rezultat, Bitcoin și-a pierdut aproape 70% din valoare. A fost o cădere dură, dar ne-a pregătit pentru ceea ce urma să vină. Al doilea pas a fost ciclul ratelor la maxime. Liniile galbene sau portocalii din grafic. Aici este unde băncile centrale au încetat să crească ratele, marcând un plafon în politica lor. În această fază, Bitcoin a reușit să se stabilizeze. Am văzut chiar și o oarecum recuperare în prețul său, împinsă de anumite evenimente pe care le vom vedea în al doilea argument și așteptările pieței ca ciclul de creștere s-a apropiat de sfârșit. În sfârșit, am ajuns la faza cea mai emoționantă, ciclul de început al scăderilor ratelor, reprezentat de liniile roșii în grafic. Această fază a început când băncile centrale au început să taie ratele. Această schimbare a fost un catalizator pentru Bitcoin, deoarece investitorii au început să caute noi active mai riscante, anticipând randamente mai bune. Al doilea argument a fost de asemenea cheie și este intrarea capitalului instituțional. În ianuarie din acest an, SEC a aprobat 11 ETF-uri legate de Bitcoin. Deși piața a anticipat deja această mișcare, aprobarea oficială a marcat un punct de cotitură important, pentru că a consolidat Bitcoinul ca un activ considerat de marile instituții financiare. Acest fapt a ajutat la curățarea percepției de Bitcoin, care era doar un fenomen de crypto bro. Acum vedem cum capitalul instituțional curge spre piață, consolidându-și poziția ca un activ riscant, dar cu o bază solidă. În al doilea rând, nu putem uita halvingul, care a avut loc în mai din anul acesta. Acest eveniment reduce la jumătate recompensa pentru minarea unui bloc de Bitcoin, ceea ce scade cantitatea nouă de Bitcoin care intră în circulație. Acest mecanism programat întărește raritatea Bitcoinului și în acest caz a menținut prețul său peste $55.000 pentru mai multe luni, alimentând o abordare bullish pe piață. Dar există ceva mai mult. Ceva care a făcut ca în doar o săptămână să zboare aproape 30% sau 40% în ultima lună. Ce a fost? Acesta ar fi al treilea nostru argument, care este victoria lui Donald Trump în alegerile din Statele Unite. Pe de o parte, Trump a propus crearea unui fond strategic de rezervă în Bitcoin, care, potrivit acestei propuneri, Guvernul Federal al Statelor Unite ar trebui să achiziționeze direct
Bitcoin, ceea ce ar crește cererea instituțională pentru acest activ, al cărui oferte sunt rigide și cunoscute. În plus, Trump nu doar a câștigat alegerile, ci a obținut și controlul Senatului, unde figuri cheie ale Partidului Republican, cum ar fi senatoarea Cynthia Lummis din Wyoming, este o susținătoare a Bitcoinului. Aceasta întărește posibilitatea ca această propunere de fond suveran să devină o realitate. Pe de altă parte, Trump și-a angajat să mențină o atitudine prietenoasă față de criptomonede, prin reglementarea normele lor. De exemplu, acest lucru ar implica faptul că guvernul din Statele Unite ar trebui să faciliteze apariția de noi produse financiare care să permite investitorilor să câștige spunere la această criptomonedă, precum și să permită utilizarea acestuia fără atâtea obstacole. În situații obișnuite, de exemplu în plăți, acest context a condus la faptul că în doar o săptămână, Bitcoin a crescut aproape 30%, iar în ultima lună a acumulat o creștere de până la 40%. Această explozie de valoare nu este doar o reacție la entuziasmul pieței, ci și un reflect al modului în care politicile pro-Bitcoin ar putea să transforme peisajul financiar al Statelor Unite. Bitcoin ar putea să ajungă la $100.000? Ei bine, de fapt, întrebarea nu este dacă ar putea, ci când va face acest lucru. Poate în acest 2024? Vă voi explica o opinie pe care am putut să o citesc pe Rankia și care este foarte interesantă. Ceea ce ne învață în mod obișnuit teoriile de tranzacționare este că oamenii tind să experimenteze amețeala în fața anumitor praguri de preț. Acestea se numesc bariere psihologice. Aceasta înseamnă că după raiul incredibil de puternic pe care l-am trăit zilele astea, este posibil ca după o pauză sănătoasă sau o respirație în creșterea sa aproape verticală să caute să atace acest prag de $100.000 pe unitate, unde este mai mult decât sigur că vor fi plasate multe ordine de vânzare, care mai mult ca sigur vor face ca prețul să scadă din nou. Nu contează. Obiectivul primar de a lovi această barieră va fi atins și va face ca Bitcoin să valoreze 6 cifre. Și bine, după aceea va trebui să ne ocupăm de factori pe care i-am menționat. Adică să vedem cum evoluează toată chestiunea cu Trump și tratamentul industriei criptoactivelor, situația dobânzilor și altele. Și în ceea ce privește proiecțiile valorii sale viitoare, să vedem la ce niveluri ar putea ajunge. Ei bine, dacă luăm extensia Fibonacci, care măsoară cât de mult a ajuns impulsul actual al prețului în raport cu ultimul impuls, vedem că a trecut și și-a recuperat valoarea de 0,618, un număr auriu în secvența Fibonacci. Cu toate acestea, teoria acestei unelte ne spune că un impuls puternic ar putea ajunge până la valoarea de 1,618 ori impulsul anterior, ceea ce ar fi echivalentul la aproximativ $125.000 pe unitate. Cum vedeți, dacă acest scenariu se va materializa, există încă marjă de creștere în acest ciclu actual. Așa că, ce mai contează dacă depășește $100.000 anul acesta sau anul viitor? Deși, insist, aceste predicții vor fi posibile și susținute în timp doar dacă factori fundamentali ca promisiunile lui Trump, în special în dereglementare, precum și un mediu de rate prietenos, nu este necesar să fie zero sau negative, pot să se materializeze mai devreme sau mai târziu. Pus fiind aceasta, acum să vedem cum poți investi în Bitcoin. Nu există o singură modalitate de a investi în Bitcoin, ci este posibil să obții rentabilitate prin această criptomonedă în diverse feluri. O modalitate ar fi să cumperi direct Bitcoin, fără să te complici cu procese ca minarea. Practic constă în achiziționarea de Bitcoin și păstrarea acestuia în speranța că valoarea sa va crește în timp. Principalul avantaj acestei metode este că este foarte simplă. Doar trebuie să cumperi Bitcoin și să-l depozitezi. Dacă prețul scade, îl poți păstra și aștepta să crească din nou. Pentru cumpărarea Bitcoin trebuie să folosești un exchange sau o platformă unde poți să schimbi criptomonede. Unele dintre aceste exchange-uri oferă și opțiuni de depozitare pentru bitcoiniteri. Cu toate acestea, așa cum ți-am spus la începutul videoului, există o modalitate mai confortabilă, dacă nu te convinge ideea de a cumpăra direct Bitcoin, și este un ETC. Un ETC este un produs financiar care replică prețul unui activ, cum ar fi materiile primele sau criptomonedele, în acest caz Bitcoin. În loc să gestionezi un portofel digital sau să te preocupi de securitatea cheilor tale private, pur și simplu investești în acest instrument ca și cum ai cumpăra o acțiune sau un fond cotat. De exemplu, ETC-ul Xtrackers pe Bitcoin este foarte cunoscut
și acest produs este susținut fizic de Bitcoin real, ceea ce înseamnă că instituția care le emite are rezerve echivalente cu participațiile emise. Adică, deși nu deții Bitcoin direct, valoarea ETH-ului se mișcă exact așa cum o face prețul Bitcoinului. În acest grafic poți vedea cum a evoluat până la ziua de azi. Aici este o listă cu cele mai comune ETH-uri în care poți investi, folosind diferiți brokeri. În descriere vei găsi brokeri prin care poți achiziționa aceste ETH-uri și este foarte simplu, doar deschizi un cont, introduci în căutare numele său sau codul ISIN al ETH-ului și îl poți cumpăra fără nicio problemă. Partea bună a acest tip de investiții cu ETH este că este mai simplă și mai sigură pentru cei care nu vor să se ocupe de complicațiile tehnice a criptomonedelor. De asemenea, fiind reglementate, oferă un nivel de securitate pe care nu îl găsești întotdeauna la schimburile tradiționale de criptomonede. Dar trebuie să fii atent. Există și dezavantaje. De exemplu, plătești comisioane anuale de gestionare, ceea ce poate reduce profitul tău pe termen lung. În plus, deși nu decidi direct Bitcoin, nu l-ai putea folosi pentru tranzacții sau pentru a-l muta dintr-un portofel în altul conform dorești. Așa că sper că ți-a părut interesant acest video și dacă vrei să continuăm să facem mai multe videouri despre subiect, lasă-ne un like și un comentariu. Vă citim! Mersi mult!